Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Știați că printre lucrările de primăvară care se fac atunci când tăiem pomii, mai sunt câteva lucrări care ne pot ajuta pe noi să formăm niște viitoare ramuri de rod, sau cel puțin să ajutăm ramurile care cresc haotic să crească în direcția pe care o vrem noi, și asta fără ca să intervenim cu foarfeca. Ei bine, astăzi vom vorbi despre curbarea ramurilor, o tehnică folosită des în livezile intensive, prin care pur și simplu ramurile care cresc haotic, în general ramurile cu creștere anuale, cele lacome, vor fi înclinate, vor fi îndreptate către o creștere pe care și-o dorește cel care are grijă de pomii respectiv. Dar foarte important, această tehnică aplicată are două roluri. Una este de garnisire propriu-zisă a ramurii cu muguri de rod, și cea de-a doua, să spunem, cel de-al doilea avantaj, de fapt de drept, este că acea ramură nu va mai dezvolta alte creșteri anuale, ci ea va deveni pur și simplu o ramură garnisită, așa cum am spus mai devreme, plină cu muguri de rod, cu pinteni, cu țăpușe, cu mlădițe, în funcție de fiecare specie în parte. Vreți să vedeți cum se face această chestie? Haideți să vedem despre ce este vorba. O tehnică ce poate fi aplicată în special primăvara, atunci când pomul nu este plecat foarte bine în vegetație, dar pe care eu am practicat-o și vara, și la mine a mers de minune și trebuie să funcționeze și la dumneavoastră. Așa că haideți să vedem despre ce este. Ei bine, nu este prea complicat. Tot ce aveți dumneavoastră nevoie este de niște sârmă. Eu folosesc niște sârmă de galvan, adică o sârmă care nu ruginește, pentru că aceasta se va amplasa pur și simplu în pom, și mai aveți nevoie de un patent puțin mai rezistent cu care vom da o anumită formă acestei sârme. Așa că haideți să vedem despre ce este vorba. Ei bine, din această sârmă dumneavoastră luați un cap mai drept, mai mare, cât doriți dumneavoastră de lung, pentru că puteți să-l faceți de diferite mărimi, nu este nicio problemă. Eu am ales una mai mică pentru că voi face un videoclip demonstrativ din care să înțelegeți despre ce este vorba. O îndreptați cât de cât și după aceea veți face o formă de S. Deci va trebui să faceți un S din sârmă, mai mic sau mai mare. Haideți să vedem cum se face. Eu de obicei iau lungimea unui patent sau ceva aproximativ. Nu trebuie să fie ceva simetric, nu trebuie să fie ceva perfect, ci doar să aibă forma care ne interesează. Vedeți exact cum am făcut aici. După aceea măsor din nou, strâng iarăși la aceeași dimensiune. Filmez mai stângaș pentru că vreau să prind pe cameră. Dacă mergeam în atelier și puteam să-l fac mult mai profesional, mult mai ușor. Vedeți cum este aici. Ne uităm la distanță să fie cât de cât simetric. Îndoim din nou. Pe unghiuri de 90 de grade trebuie să fie acest S. Măsurăm din nou aici. Deci vine cam aici undeva. Facem din nou. Vedeți? Începe să ia formă. La fel, distanță, simetric. Iarăși. Observați? Din nou la aceeași distanță. Și dumneavoastră de aici încolo puteți să mergeți cât doriți cu el. Haideți să mai facem încă o buclă din aceasta, dacă este, pentru a vă da un exemplu și cu unul mai mare. La fel, torsionăm din nou, cum vedeți aici, după care pur și simplu renunțați la această parte. Și cam aceasta este forma. Bine, ce putem face noi cu aceste sârme? Haideți să detaliem, să vă arăt despre ce este vorba și cum se aplică, iar la finalul videoclipului o să vă spun care este rolul lor. După cum vedeți aici, avem o ramură, aceasta, care este o ramură de un an. Da? Ea încă nu este garnisită cu muguri de rod, pentru că creșterea ei este una verticală. Și după cum știți, în cazul speciei măr, creșterile verticale nu produc muguri de rod și ar fi trebuit să o eliminăm. După cum vedeți, eu am făcut aici o scurtare. Acum, ce facem noi? Întotdeauna ramurile, în momentul în care
vor fi aplecate, adică vârful lor va fi sub nivelul zonei în care ea aderă pur și simplu la ramura principală, ea va înțelege că nu se va mai duce vertical, nu va mai căuta lumina, se va îngroșa, iar toți acești muguri îi va transforma în pinteni, în țepușe, în măldițe, în smicele, așa cum am spus, în funcție de specie, de rod. Deci ea se va garnisi cu rod. Această tehnică poate fi aplicată la ramurile în general, la ramurile lacume, la ramurile de un an, la ramurile care pleacă vertical, pe care nu vrem neapărat să le tăiem. Totodată această tehnică va ajuta ca ramura să garnisească cu muguri vegetativi și așa mai departe. Este o tehnică foarte bună. Pe lângă această curbare mai sunt tehnici de torsionare, de reducție și așa mai departe. Se pot face multe lucruri, dar astăzi vorbim despre curbare. Ei bine, la ce ne ajută pe noi sărma aceasta? Pur și simplu, noi o vom aplica exact cum vedeți dumneavoastră aici, pe ramă. Vezi cum am pus-o? Și de aici, dumneavoastră îi veți da în funcție de cum doriți. Aici este mai mare asta pe care am făcut eu. O veți curba până la nivelul punctului de inserție. Iar acum să detaliem și să reluăm din nou. Deci părțile exterioare trebuie să fie deasupra zonelor de îndoire. Exact cum fac eu aici. Chiar dacă vom mototoli puțin ramura, nu va fi nici o problemă. Da? Iar după cum vedeți, dumneavoastră după aceea pur și simplu aplicați această îndoire, astfel încât punctul, vârful acestei ramuri, exact cum vedeți aici, să fie undeva aproape sau dacă nu mai jos de punctul în care aderă la ramura principală. Bineînțeles, aici ce am făcut eu este puțin cam grosier, dar eu pe aceasta o să o las la fel. Haideți să mergem și în altă parte, să detaliem și acolo. Luăm acum cazul acestei ramuri, vedeți, se duce în sus, iar are o creștere foarte bună, dar și acesteia eu doresc să-i temperez oarecum creșterea, pentru că prin această tehnică nu numai că ea va garnisi cu muguri vegetativ, cu muguri de rod, dar totodată va tempera și creșterea puternică a acestei ramuri anuale. Și voi proceda la fel, voi pune punctele exact cum vedeți aici în partea de din sus. V-am spus, chiar dacă se ciufulește puțin, nu are nicio problemă și voi îndoi puțin. Vedeți? Haideți să vă arăt mai exact cum s-a întâmplat. Observați? La fel de bine putem aplica și în acest caz părțile acestea care apasă în partea de sus, părțile celelalte în partea de jos și pur și simplu veți face o curbare a ramului. Ce ziceți, dragilor, aveți curaj? Această tehnică, alături de alte tehnici care se practică în general primăvara, atunci când facem diferite tăieri la pomi, cum ar fi cele de torsionare, este o tehnică de răsucire a lacumelor, scurtare, reducție și așa mai departe. Vom vorbi sezonul viitor, cel mai probabil în primăvară, dacă vom fi sănătoși, despre toate aceste tehnici în parte, dar pe aceasta v-am prezentat-o pentru că la mine a funcționat și în verde, în sezonul vegetativ și tocmai de aceea am vrut să o împărtășesc cu dumneavoastră. Care sunt beneficiile ei? La ce vă ajută? Ei bine, există două soluții. Prima, aveți o ramură verticală într-o parte în care nu aveți garnisită coroana și normal prin tăiere trebuie să o scurtați. Ei bine, nu o scurtați, nu o tăiați, o lăsați acolo, îi aplicați această metodă și pomul va înțelege că dintr-o creștere verticală pe care o va dezvolta foarte puternic, pur și simplu prin curbarea ei la un unghi de 45 de grade sau mai mic, va duce vârful din partea de din jos, de unde ea este legată de partea centrală. Pomul va înțelege că este o ramură pe care trebuie să o garnisească cu pinte, cu țăpușe de rod, cu muguri de rod, o ramură care va trebui să producă. Tocmai aceasta este chestia și totodată îi va tempera creșterea. Ați văzut lacomele acelea puternice care se dezvoltă foarte viguros din pom. Până aplicarea acestor metode, inclusiv a acesteia, pomul temperează
creșterea acelor lacome și totodată le garnisește cu rod. Tocmai de aceea v-am prezentat această metodă, v-am spus, eu o folosesc în verde, a dat randament. Al doilea factor ar fi că în momentul în care dumneavoastră aveți niște lacome în partea de sus a pomului și de tot le scurtați și le cresc mai rău, tot această metodă vă poate ajuta. Sau totodată o ramură de semischelet, dacă aș putea spune, nu prea se folosește la ramurile de schelet, pleacă haotic, dumneavoastră pur și simplu o puteți îndrepta cu ajutorul acestei tehnici unde doriți dumneavoastră. Nu trebuie neapărat să faceți acest lucru, puteți să luați o sârmă la fel ca la bonsaiul acela și să o puneți cum doriți dumneavoastră de cuvință. În speranța că vă va fi de ajutor și că veți pune în practică această metodă, eu vă doresc tot binele de lume și să ne revedem cu bine la următorul material.